Zdreanță, de Tudor Arghezi. L-ați văzut cumva pe Zdreanță cel cu ochii de faianță? E un câine zdrențuros, de flocos, dar e frumos. Parcă-i strâns din petice ca să-l tot împiedice. Ferfenițele-i atârnă și pe ochi pe nara cârnă și se încurcă și descurcă, parcă-i scos din câlți de furcă. Are însă o ureche de pungaș fără pereche. Dă târcoale la coteț, ciufulit și așa lăieț, așteptând un ceas și două, o găină să se ouă, care cântă cotcodace, proaspăt oul când și-l face. De când e în gospodărie, multe a învățat și știe, și pe brânci târâș grăbiș, se strecoară pe furiș, pune laba ea cu botul și înghite oul cu totul. "Unde-i oul?" a întrebat gospodina. "L-a mâncat." "Stai nițel că te dezvăț, fără mătură și băț. Te învață mama minte." Și i-a dat un ou fierbinte. Dar de cum l-a îmbucat, Zdreanță l-a și lepădat și-a înjurat cu un lătrat. Când se uită la găină cu culcușul lui vecină, zice Zdreanță în gândul lui: "S-a făcut a dracului,